Am observat în câmp că în mai multe parcele de grâu terenul era foarte afânat. În luna februarie, nici aproape că până să se formeze prima crustă într-un lan de grâu, deja am făcut prima intervenție cu sapa rotativă care a spart crusta, care mi-a rupt capilaritatea solului și îmi păstrează apa în sol. Deci această lucrare mecanică are nu numai rolul de combatere a buruienilor, are și rolul de a sparge crusta, de a întrerupe capilaritatea și a îmi păstra apa în teren. Dacă am făcut de 2-3 ori la intervale de 5-7 zile, ăsta este motivul pentru care la ora actuală terenul este foarte afânat. Mai este încă un motiv, de 2 ani nu am mai arat și terenul a rămas cu întreaga masă vegetală la suprafața și prin aplicarea gunoiului organic și el ne ajută ca terenul să rămână pufos, să poată să absoarbă cât mai bine apa și aerul să pătrundă cât mai bine în sol. De la RVA.